A fost debutul meu la Casa de Cultură din Ehoiu, al meu și al fratelui meu. Și ne-a scris două poezii, era profesor din limba română. Și ne-a pus două banderole așa pe noi. Pe frate mi-a pus doctor și doctor a ieșit, doctor foarte bun. Pe mine ce crezi că a scris? Ceva. Poezia era, eu vreau să mă fac ceva, dar nu spun la nimeni. Îi spun mamei la oreche că mi-e prietenă mai veche. E fantastic asta că nu poți să fii determinat. Rămâne taina. Mă gândeam așa în drum ce venea spre dumneavoastră că ființa unui neam nu poate fi un brand, cum vor ăștia de dincolo. Este o taină infinit nedeterminată. Oricărui neam de pe suprafață. Da. Oprim manipulantul. Am crezut că vrea să mă calce și mi-a făcut așa. Începe undeva în poporul ăsta să se trezească un fior de o calitate extraordinară. Am să vă spun ceva. Știți cu ce seamănă gestul oamenilor care mă mai opresc așa din când în când pe stradă? O un fel de curățenie sufletească. Mai țineți minte când ne-am întâlnit noi prima oară? Da. Unde eram? La Antena. Da. Eu veneam de la domnul Victor Ciutacu. Mai țineți minte ce ați făcut? Mi-ați dat un cadou superb. Nu, uite că nu mai țin minte. Vă spun cu eu. Asta mă ocup. Nu, dar pentru mine a fost imprevizibil. Că m-am la televizor, zic, domne, jurnalistul, om, nu știu, cu politică, nu știu ce. A fost de o sensibilitate rară. Bazme românești. A, da, am scos bazmele românilor. Da, extraordinar, trei volume. Acum, de ce sunt foarte importante astea? Mi-am adus aminte de o remarcă a lui Mircea Eliade, teribil, zicea că în bazmele românești, adică noi, din punct de vedere al culturii, pe planul istoric, suntem minori față de Europa Occidentală. Istoric, dar nu transistoric. Bazmul intră în transistorie. Și tot el zicea acolo, bazme, legende, descântece. Și de exemplu, situația de astăzi. De ce m-a impresionat gestul acesta, care era un gest aproape de copil? Ți-ați făcut acolo, pe mine m-a blocat. Nimeni nu mi-a dat, cum să zic, din lumea asta foarte activă, politică. Mircea Eliade spune că în descântec, baza nu este să te concentrezi asupra părții maligne, ci să vorbești despre eroul care a vindecat. De exemplu, eu răsfăind cărțile, chiar am citit. Este fantastic cum românul caută în situațiile limită, cele mai nenorocite, găsește salvarea. Am mai dat un exemplu, m-au chemat la simpozionul Ion Creangă și a trebuit să recitesc puțin. Și am citit Danilo Prepeleac. E, ce importanță are Danilo Prepeleac cu lumea de astăzi? Fenomenal. Este cheia acestui popor. Danilo Prepeleac este vai de capul lui, este incompetent în viața de zi cu zi, cum este românul față de Uniunea Europeană, față de America sau față de harta sa. El săracul este stângaci, nu știe cu ce se mai mănâncă chestia asta. Până când pierde totul, absolut totul pierde. Și atunci zice și fraxul, bă, ești prost, du-te, pleacă de acasă. Și îl vezi izgonit, exact cum e poporul român astăzi, și el se bagă într-o pădure. Și în pădure se apucă să facă o casă. Și din iazul care am pădure, iese un drac. Și întreabă, ce faci aici? Păi ce, cu o mănăstire? Păi cum așa, de capul tău? Da. Păi cu șeful ai vorbit? Care e șeful? Șeful nostru. Ca acum, la Bruxelles. Nu. Și șeful îi trimite o pungă de galbeni ca să nu facă mănăstire. Din clipa aceea, Danilo Prepeleac are o inteligență excepțională unde îi manevrează pe draci. De unde rezultă că poporul nu se trezește numai când dă de dracu. În ultima instanță. Și de asta m-am legat de bazmele acestea care sunt absolut binefăcătoare. Gândiți-vă că la noi copiii nu mai trăiesc din harap alb, nu mai trăiesc din bazmele astea, trăiesc din Harry Potter, ăla cu pămătură că l-are, unde zona magică, ocultă, întunecată e... Chiar mi-aduc aminte, eram pe la mall cu fiul meu când eram mic și am văzut Stăpânul Inelor și erau două ore jumate, trei ore. Doamne, și aia mâncau și la un moment dat a zis, aoleo, se plictisise de atâta întuneric, de atâta negură. Bazmele au 3-4 pagini și emană un soi de lumină cam cum emană ia românească când o vezi. Nu e numai albă, are o puritate a ei. Întotdeauna am întrebat cum am reușit noi dintr-o istorie criminală din jur
să nu pătăm ia. Să avem o acuratețe pe care, uite, a dus-o Brâncuș. Brâncuș este cea mai neîntinată artă, de asta este artistul secolului 20. Când am fost la Chicago, luasem un premiu al Statelor Unite, eu făcând arte plastice, am zis în timpul liber, puțin cât aveam, să mă duc și la un muzeu de artă. Și m-am dus, muzeu de artă contemporană și de artă, mă rog, modernă, dar și de artă universală. Era Picasso, Braque, cu nasul și urechile puse pe aici, demența aia, patologia. Și a intrat un american care mânca un hamburger și mi-a zis, se uita la aia, la Braque, și la un moment dat a făcut așa. Și n-a mai mâncat. Era peștele lui Brâncuș. El care a șlefuit omul ăsta de geniu să facă nu peștele, ci notul. Pasărea maestră face e zborul. Zborul. Fenomenul acesta am mai vorbit despre Brâncuș, de exemplu, în situația de astăzi. Noi ar trebui să ne întoarcem puțin la rădăcini. Zicea Mircea Vulcănescu, un popor în criză se duce ad radices, din latinul. Te duci la rădăcini și te duci la rădăcini și stau să mă întreb într-o cântare a Europei unde suntem plini de insulte, unde ești inhibat că ești român, alții își blestemă condiția, mai de capul lor. Și ignoranța noastră vis-a-vis de noi înșine a fost atât de cultivată, încât noi stăm pe aur sufletesc. Sunteți din Caracal. Chiar din oraș. Așa. Haideți să vă dau unul din Craiova. Tare, haide în zona aia, deci am dat Brâncuș. Gogu Constantinescu. Gogu Constantinescu, care când s-a dus la Londra și a făcut tragerea așa prin elice, englezii au zis că este șaman. Au avut englezii în primul război mondial autoritate asupra germanilor datorită lui Gogu Constantinescu. Asfaltul pe care noi îl călcăm e a lui. Principiul sonicității lichid, prin gaz, prin materie, prin vibrație. Puterea transmisă prin vibrație. Și mi-a venit o idee văzută pe Gogu Constantinescu, un geniu. Craiova. Cum se face bine poporul prin vibrație. Prin vibrație unui cuvânt al adevărului. Îi vibrează sufletul. Îi vibrează. Deci, puterea asta. Acum îmi dau seama. Da. Iertați-mă. Da. Apropo de conferințele pe care le ține Dan Puric de ceva vreme, că e suficient să fiți pe o scenă, să plecați de la o idee, de la, nu știu, poate cineva vă spune ceva din sală, auziți un cuvânt, da, și luați acel cuvânt și puteți să croșetați, cu ghilimele de rigoare, 2-3 ore. Dar apropo de citatele pe care le dați de fiecare dată și nu e nimic peiorativ în această întrebare, pentru că asta e, ține de meseria de actor și am întrebat mari actori cum țin minte rolurile, mai ales când, de exemplu, Horatiu Mălele juca la un moment dat 10 spectacole și avea acolo înmagazinate rolurile de la aceste 10 spectacole. Citatele, cum se păstrează în memoria, în mintea lui Dan Puric? Eu am fost acuzat la un moment dat de un filozof francez? Român. Despre asta e vorba. Ce șansă teribilă avem că avem umor. M-ați salvat pe ultima secundă. Gol a fost. Ca să nu facem repercursiuni și să avem din asta resentimente. Deci un filozof francez, o să caute ăștia acum nebunți care a zis că fac abuz de citate și că citez într-un mod criminal. Și m-am gândit, fiți atenți ce asociație am făcut. Odată că când ai un citat, ăla e mai deștept decât tine de 1000 de ori. Și am zis, dar eu m-am gândit logica, cum să răspund. Făcând arte plastice prin clasa 11, a venit un băiat, era stracul puțin plecat. Tatălui era ambasadorul român în China și zice, îl băgăm la arte plastice, că oricum mai sunt nebuni. Dar îl băgăm așa, audient, la pictură. Am fiți atent, tare de tot. Și a venit să stătea la pictură, pictură și ne-a dat profesorul să facem lupta de la Călugăre, Mihai Viteazu. Și după 2 ore, noi acolo, turci, căzuți în oroi, Mihai Viteazu, mai zicea, numai că la el, pe tabloul la mare, erau 200 de tancuri
cu creionul făcute și în margine era un turc jumate care fugea și speria. Și profesorul, nici profesorul nu era prea sănătos, a zis, cu tare, zicea, s-a oprit și... Că pe nebun trebuie să-i încet. Și zice, nu trebuie, pe vremea lui Mihai Viteazul nu erau tancuri. Și zice, a, nu, doar ca să-i sperie. Așa folosesc și eu citatul. Doar ca să-i sperii. Dar sunt, vin spontan în momentul în care e sau sunt programate? Păi dacă m-aș gândi la chestia asta, înseamnă că m-aș gândi ca la actul de dragoste. A. Știți că ele vin dintr-o anumită natură să te sprijin pe ceva. Ele la un moment dat se pot schimba în, cum să zic, problema nu este numai atât de citatul, ci cum să faci drumul. Contextul, drumul până acolo. Unde ele... S-au înmagazinat în timp, ele au fost memorate în timp. Dar nu mi-a propus, atâta le-am iubit, mi-au plăcut. Și odată ce le-ai iubit, le-ai ținut minte. Da, atunci... uite, să vă dau un exemplu care vine acum, în secunda asta. Octav Onicescu, mare matematician, a zis că pe ogorul poeziei se ară spre infinit, la fel ca pe ogorul matematicii. Nu-i frumos? E foarte frumos. Extraordinar. Bun, dar totuși există o linie. Da. Da? Care adună toate aceste citate. Țin de românism, de românitate, de credință. Depinde adică... de subiectul care îl ai. Profesorul Nae Ionescu spunea că, domne, eu trebuie să mă împrietenesc cu ideea conferinței. Uh-huh. E foarte important să te împrietenești. N-ați observat că mai nou lumea nu se mai împrietenește, socializează. Eu am scris o carte. Rețele de socializare. Da, aici termenul este foarte periculos. Eu am scris o carte, de fapt nu eu, mi s-a dictat, o carte care e foarte citită. Eu am un câine, labrador, am zis că sunt singurul puric cu câine, peste tot le zic așa. Și cartea se numește așa, Dulci, că eu am jucat Don Quixote și i-am zis să fie Dulcinea din Toboso. E foarte inteligentă, mult mai inteligentă decât guvernul, decât... fantastic. Nici nu e greu. Nici nu e greu. Așa. Și Dulci, jurnalul unui câine scris de un puric dan. Și mă întreabă Dulci, tati, că a văzut acolo un țarc undeva, prin parc, de regulă nu țin în țarc, nu suport țarcurile. Tati, ce înseamnă să socializezi? Și îi spun, Dulci, înseamnă să dai din coadă că nu-ți convine. Primul lucru care l-am văzut de impostură, l-am văzut în America, în care zâmbeau din orice. Let's speak about Romanian. Where are you from? Zic, from Romania. Ah, what's happened there? A zis, domnule, tot comuniștii au puterea și a zis, no, let's speak the weather. Hai să vorbim despre vreme. O schimbau, te faci că. Mm-hmm. Aflarea întreabă, cum zicea, uite, ia, vine Petrețuțea. Ilfovita, imbecilitatea la români, se face că. Și acum ei ne impun că noi doi, acum discutând, ne împrietenim sau socializăm? Dacă vezi de socializat, plec mâine. Plec acum, pardon. Dacă în timp ce vorbim, cum zic, ne împrietenim unul din altul, atunci și publicul se împrietenește cu noi. Eu când joc pe scenă, nu socializez. Mie, Dem Rădurescu, marele meu profesor, îmi spunea, dragă Puri, când intri pe scenă, tu trebuie să te bucuri, că dacă te bucuri, se bucură și ala. E o chestie de feedback. Uite, iar îmi vine acum în cap. Apropo de poporul ăsta care vine din neamul ăsta amărât, călcat în picioare de turci, de habsburgi, de ruși, acum de ăștia din Uniunea Europeană, ne călcă în picioare. Cum dau răsărit, domne, ăștia? Apropo de feedback, păi, dar părintele cibernetici n-a fost vineri. A fost o doblejă, care s-a născut într-un sătuc cu părinți neștiutori de carte și care, pe la 1938, la Lugoș, cred că la psihologie consonantist, baza ciberneticii mondiale, de-aia ăia din Vâlcea sunt cei mai mari hackeri. Creierul este predispus, este fenomenal. I s-a furat și invenția ca lui Paulescu. Apropo de insulina, cum vă explicați faptul că oameni care au trăit într-un sat sau într-un orășel și care n-au părăsit niciodată satul sau orășelul au devenit universali? Ce e asta explicația? E explicația, am găsit-o. Sfântul Simeon, nou teolog, o să zic că ăștia că suntem la Trinitas acum. Nu e vorba de așa ceva. Punem Trinitas pe ecran. Ce fără de problemă? Nu. Sfinții au scris ieri. Zice, cunoașterea tainică. Și mă gândesc, cum este cunoașterea asta tainică? Dintr-o dată, vezi prin, de exemplu, erau vreo 4 virusologi care vorbeau de gripa aviară, când a venit pe la noi, că la era așa un fel de preludiu pentru asta.
Și tot au discutat ce înseamnă. Și până la urmă a întrebat o băbuță ce e gripa aviară. Și a zis, maică, ce e gripa aviară? Pe semne că ăla vrea să arată cât de cretin e poporul român. Și mai a zis, a gripa aviară sunt doi oameni în alb care îmi taie mie găinile. Ea a văzut esența. Deci ea a văzut perfect ce făceau aia în toată chestia asta. Dacă se țintește la un moment dat, eu cred că este un instinct la noi dacic, geto-dacic, arhaic. Suntem și un popor foarte vechi, domnul Marius. E un popor foarte vechi, cu o inteligență profundă, neafectată. Nu vorbesc de populație zăpăcită, e altceva. Sunt poporul, rădăcinile poporului. Rădăcina, a spus cuvântul. Păi de-aia m-a legat de bază. Că eu citind alea, vezi o esență extraordinară de sănătate sufletească, de un act de regenerare. Îl vezi pe român că este necăjit, îi se întâmplă totul și cum se reface dintr-o dată. Aici apelul la legende, la bază, la rădăcină în ultima instanță este fundamental pentru noi astăzi. Deci universalitatea stă de mintea, stă în mintea omului până la urmă. Mintea omului care... În fiecare om este un univers în care se repetă și dispare odată cu el și nu știm. Nu știm. Dar apropo de pandemie, că vorbeați, gripa aviară, după aia a venit pandemia. S-au înstrăinat și mai mult oameni în pandemie, în cei doi ani de pandemie? S-a întâmplat un paradox. S-a înstrăinat cine trebuie. Eu personal am făcut legături cu oameni care nu aveau nicio legătură. Dar legături foarte bune. Foarte din cauza sau datorită pandemiei. Datorită unei presiuni. Și o să observați și presiunea asta globalistă, paradoxal pe dedesubt, ne adunăm pe corturi. Și nu numai la noi, chiar în lume, pe internet, pe asta se adună oameni de o anumită factură care trebuie să reziste. Care mai mult decât atât, termenul e mai bun al lui Noica, să dăinuie. Noi ne întâlnim. Celule de rezistență. Celule de rezistență. Exact. Parte oameni care gândesc la fel, care au nevoie să aibă aspirații comune, care își au dat seama, au conștientizat și care nu intră în corul mulțimii. Zicea bine Mark Twain că când începi să judeci ca mulțime, e bine să ții un concediu. Teribil om. E un paradox pe care ei nu l-au băgat acum să fim... Ei cine? Oculta. Deci există oculta. Păi nu că există. E o explicație simplă. Nu, dar nu deci mai... totul este programatic? Da, păi uitați-vă puțin în spate. Ce mult mi-a plăcut de generalul Radu Teodor, de care am discutat. Discuta cu niște foști miniștri apărării, habar n-aveau ce făcea. Și le făcea apel la istorie. Și nazismul și comunismul, deci astea totalitare, au vrut să conducă, să controleze. Panaceu, adică remediu la ei ca să conducă, au vrut să facă un om nou, ca acum ăștia. Nu vor să facă transom, un om, tot, e pus să facă un om, să conducă. Și la ei remediu a fost clima, ca și acum. Dacă omori pe multă populație, poți să faci bine, te construiești un alt om. Și atunci vezi în istorie ceva care se repetă și poți să identifici, este anamneza, cum tata ca medic făcea anamneza pacientului, ce boli a avut, ce istoric are. Se lege, domne, ați avut un preinfarct, a avut cineva în familie? Întreba, cu tare, cu tare. Anamneza, un gânditor, un țăran român face anamneza. El se uită, iar uite acum îmi vine în minte o remarcă fulgerătoare a lui Mircea Eliade vis-a-vis de Emil Racoviț. O să spuneți ce legătură are cu discuția noastră acum, prezentă. Știți că sunt specii. Speciile. Emil Racoviț făcea o înșirare a speciilor la taxonomie. Specia cu tare. Ce credeți că face românul ăsta? Eliade a sizat perfect ce a făcut. Specia, la un moment dat, a numit-o neam. Când o scoți, specia care este băgată în spațiu, este fosilizată, o trece în neam, are istorie. Păi uitați-vă acum, deci a băgat istoria în biologie, Emil Racoviț, e ceva, zice Eliade, atât de românesc. Îl vezi cum se comportă pe un traseu, de exemplu, în războiul acesta, în conflictul acesta. Trebuie să vezi speciile care se confruntă. Că ele au rămas tot la nivel de specii, pe teritoriu. Dar specia se duce și neam. Îi vezi cum s-au comportat de-a lungul istoriei. Și vezi la catastrofa asta de lângă noi și cum s-a comportat poporul român.
ai dreptul să evaluezi și cum s-a comportat acest popor. Dar apropo de anamneză, da? Da. Pentru că vorbeați despre asta, Racoviță, Eliade. Dacă ar fi să faceți, da? Să vă numesc așa un gânditor al secolului 21. Să faceți anamneza omenirii pentru secolul 20. Ce ați spune? O lume, e foarte bună întrebarea, dar vreau să clarific din secolul 20. Secolul 20 a fost cel mai marcat de criminalitate cu cele două războaie. Dacă pleci din antichitate și treci acolo, nu e nicio evoluție. Am avut un mare martir a închisorilor comuniste și a fost profesor la Sorbona, magna cum laude, trebuia să-l bage la pușcărie. Alexandru Codim Ironescu, colosal om, colosal. Și a spus că între lumea antică și creștinism nu e nicio evoluție, este un salt. Dacă vă uitați acum, vă duceți la Caracal sau pe lângă Caracal, la o bisericuță cu niște babe triste. Între lumea de astăzi și lumea lor nu e nicio legătură, dar eternitatea e în bisericuță. Hristos a rămas, de aici Blaise Pascal a spus un lucru extraordinar. Iisus Hristos rămâne în agonie până la sfârșitul lumii. Și cu el pe cruce rămâne și poporul ăsta, că e crucificat. Dacă vă uitați la mama dumneavoastră de care am vorbit, mai știu ce, o să vedeți că mama, eu de exemplu la mama mea mă refer, ea avea o credință neexplicită, implicită. Nici nu explica și nici nu simțea nevoia să o explice, să o lăsa, cum zice Olteanu, tot repet cuvântul ăsta genial, lasă-o încurcată, bine că e vie. Adică forma de incognoscibil românul nu se atinge, el crede. El crede. Ceilalți cred în altceva. Păi și secolul 20 rămâne doar un secol al criminalității? E un secol sfâșiat, paradoxal, un secol al evoluției tehnice, este un secol, cel mai sfâșiat secol din istoria noastră. Uh-huh. Păi gândiți-vă că numai în primul război mondial câți au murit. La noi, dacă ne uităm așa, 200 și ceva de mii de soldați, noi am dat 1 milion cu civil cu tot. Domnul Marius Tucă, al treilea popor din conflagrație, deci erau niște imperii, englezii, germanii, rușii, imperii, turcii. Noi pe locul 3, vă dați seama cât s-a murit. Cât s-a murit. La Potul Donului în al doilea război mondial, noi am pierdut soldați cât am pierdut aproape în primul război mondial. Nu mai refer la umanitate, în generația s-a întâmplat. Și o să observați ceva, progresul tehnologic nu asigură progresul spiritual, sub nicio formă, sub nicio formă. Din contră, aproape merg invers. Am zis și eu de un preot budist, mergea pe măgari invers. Știți de ce? Ăla sper să progreseze. Dar de ce ar fi românii un popor crucificat? Păi dacă nu uităm, facem anamneza. Ne uităm în toată istoria, eu vă spun așa, cum percep acum. România astăzi se află exact în situația invaziei romane. Apropo de Bruxelles, apropo de ce vine peste noi și ca legislație și ca tot și cu zeii lor de hârtie. Ajungem și la zeii de hârtie. Când a venit Imperiul Roman aici, evident s-au dus la Roșia Montana, ad metala, la metal. Și puneau pe ea, să dea așa, sclavi, aveau un ochi scos cu pironul roșu și numai cu lanțul legat că să dea și au găsit scris Libernica, liber și învingători. Libertatea creștină s-a sudat cu libertatea dacică transcendentă de care zicea Herodul despre noi, atanatizein, cei care deveneau nemuritori. Asta e funia poporului român. Indestructibile. Restul sunt deviații, dacă vreți, degenerări. Dacă avem atât de multe lucruri care ne pun pe cruce și în egală măsură ne fac un popor înțelept și nu vorbim de populație, vorbim despre popor. Totuși, de ce ne e atât de greu să în lumea asta? Ne-a fost greu și în secolul 20, mai ales după 1940, ne e greu și în secolul 21. Eu vă dau explicația. Destinul tragic al acestui popor
l-a explicat fenomenal de bine, mai ales gânditorii din perioada interbelică, de exemplu Nichifor Crăin spunea și că, dom'le, suntem acuzați că venim dintr-un neant al istoriei. Da, dacă ne apucăm să ne exercităm tradițiile, devenim un pericol european. Și-au dat seama de forță. Vasile Băncilă, prietenul formidabil al lui Lucian Blaga, a spus așa, din punct de vedere geografic, avem un spațiu mirific. Nu-i frumoasă țara? Nu e minunată țara asta? Dacă ne ducem, zicea Simeon Mehedin Soveja, la 20 de kilometri se schimbă peisajul. Este ceva de vis țara asta. Din punct de vedere geografic, este un spațiu mirific. Din punct de vedere istoric, este catastrofic. Și pe cine să dăm vina la nesfârșit? O secundă. Da. Păi, asta e catastrofic. Pentru că s-a avut pradă. Fiind mirific, el a avut pradă. Mare imperii. Tot timpul pradă. Uh-huh. Și zice, din astea două, ăla s-a dus la Roșia Montana, într-un an de zile, moneda Imperiului Roman a devenit de aur. De ce se bat acum pe Roșia Montana? De ce se bat pe pădurile noastre? De ce se bat pe pământul nostru care este? De ce se bat pe țara aceasta? De ce au trimis 7 milioane de români în sănătate ca să deșertizeze? De ce se grăbesc să vină în război? Cine i-a trimis? Condițiile care s-au făcut economice, întotdeauna lucrurile astea se fac foarte bine. Nu, de acord cu dumneavoastră, dar până la urmă nu depindea de noi să fim așa și dacă am fost pradă și dacă am fost la intersecția marilor imperii. Nu, la un moment dat, când vin aia călări, migratorii, forța este atât de mare încât nu, cum să zic... Da, de ce nu au pus ochii pe Ungaria? Păi se compară. Îi au lacul Balaton. Păi au lacul Balaton, da. Sunt o țară, au făcut parte dintr-un imperiu. Dar adică... la noi este o bogăție, un tezaur. Ce are? Și cu tot respectul. De ce n-au pus ochii pe Bulgaria? Păi ce are Bulgaria? Dar de ce n-au pus ochii pe Grecia? Păi da, meduze. Caracatițe. Grecia e frumoasă, bun, el a luat insule. Un teren fabulos. Da, nu, dar nu se compare ca bogăție. Dacă stați aici de vorbă. Deci noi suntem victima propriei frumuseți și bogăției. Sigur că da. Atunci au atras pe și acum este pradă. Unde mai ați fost, dacă vă iau în pădure la mine în Buzău, după 30 de metri e posibil să ne întâlnim cursul. Dacă mergem prin Elveția, după vreo 6 km vedem un arici. Și el a alienat. Și o veveriță. Aveți umor. Păi ea transportă vacile cu elicopterul, le pune să mulgă. M-ați înțeles? Mm. Nu se poate. La noi chiar vorbeam astăzi cu cineva care s-a întors din Elveția și că, dom'le, mi-e dor și mie de o căruță ca să intre. Și pe de pe noi n-a depins deloc să nu mai fim pradă, să nu mai fim vânduți, exploatați, cumpărați? Da, în măsura în care am avut niște voivozi teribili, dacă ne uităm puțin în istorie, uitați... O judecată pripită și generalizată care nu cunoaște Eminescu săracul, cât a fost bibliotecar, el citea, avea patima istorică să înțeleagă foarte bine ce s-a întâmplat cu acest popor și dacă te duci în istorie și vezi circuitul acestui popor, știu că sunt ăștia acum, că doamne, nu e așa, că cu tare, nu e adevărat. Cum zicea tata, bă, nu există boli, există bolnavi. România a avut un destin, iar în istorie, dacă ne uităm, enclavele acelea de daci liberi care au rămas și au dăinuit, cum au putut să dăinuiască 1000 de ani de aia care te-au gâtul? O secundă! N-am apucat să zic nimic. Stai puțin, pe enclava acest noi de aia până la capăt s-au crescut voivodatele. Ne uităm la voivodate... Intrăm pe urmă cu imperii criminale, contează enorm de mult învecinarea. V-ați gândit vreodată, chiar și în viața de zi cu zi? La intersecția marilor imperii. Marilor imperii sună eufemistic. Marilor imperii criminale. Criminale. Deci au venit, au prăjolit, se otrăvea, se lua totul. Ăla a plecat cu căruța, cu nevastă și cu biserica ruptă, făcută din lemn, în pădure. Acum au plecat cu biserica prin Occident. Criminale. Păi da, s-a furat în România, dacă vă uitați după calculul care a făcut mare economist Cojocaru și încă un... Păi și noi unde eram? Unde? Când s-a furat? Când s-a furat. Păi unde eram? Eram printre cei care am furat. Cu ce să te opui? Noi am avut niște pauze de libertate când vine cohorta aia, adică Mihai Viteazul avea 30.000, el avea 300.000. Și am frânt pentru o perioadă istorică. După aia n-am mai putut. S-am convoiat și problema era cum să dăinui, cum să nu-ți pierzi. Gândiți-vă la ardeleni. Deci noi am avut o istorie și o politică de supraviețuire în ultimele 200 de ani? De
de mii de ani. Era, să zic, da, dar nu putem să invocăm. Eu spun, cred că, nu știu că sunt, eu cred în rădăcinile și în poporul român foarte tare. În poporul român, nu vorbim despre populației. Și dacă să fiu, ca să fiu și mai exact, cred în România. Cred foarte tare în România. O să fiți izolat în curând. Nu e nicio problemă, asta e, acum nu pot să nu mai cred pentru că o să fiu izolat. Dar nu putem să ne întoarcem de fiecare dată la daci, chiar dacă ei, să spunem, au însemnat... Dar la cine fost... mă întorc? La aici e frimul. Eu mă întorc la un nucleu de bază, dacă Brâncuș, de care vorbeam... Au trecut mii de ani, putem să ne întoarcem la Brâncuș. Păi da, dar Brâncuș... Putem să ne întoarcem la Eliade. O secundă, dar Brâncuș s-a întors la esențe. La esențe, dar nu s-a întors la daci. Ba, stați puțin. Coloana jertfei fără de sfârșit este. Este coloana jertfei fără de sfârșit. Alea sunt romburi. Și când eram la arte plastice, profesorul meu, domnul Pascu, Dumnezeu să-l odinească, mi-a desenat romburile și l-a băgat în perspectivă. Și a zis, știai asta? Nu, că-s coșciuge. Unul peste altul, peste altul și cel de la deasupra deschis, jertfă continuă. Păi, dar știți care a fost diferența între edilii de acolo și Brâncuș? Dacă citiți cartea lui Peter Pandrea, extraordinar. Păi, am citit-o. Aia vrea să fie cu baioneta, cu o arvilă. Și Brâncuș se uita, bă, fraților, mă, e așa, mă. Așa. Bun. Eliade s-a întors. Nu e ușor. La mitul românesc. Tot s-a întors. Eminescu s-a întors la mitologia românească. Toți marii români, Iorga s-a întors ca să construiască pentru viitor. Păi nu zicea Nicolae Iorga că dacă nu ne întoarcem fața, puterea acțiunii noastre de astăzi este numai întoarcerea noastră către trecut. Și nu ne salvează eroismul celor din trecut, ci suferința lor. Dom'le, fantastic! Suferința! Profesor Nea Ionescu, sens! Se valorizează suferința unui neam. Nu suferi ca bo, așa. Păi și de ce nu ne-a salvat suferința celor aproape 50 de ani de comunism? A, tocmai ne-a salvat. A, ne-a salvat. Și ne-a salvat pentru păi că... După comunism nu a venit mai nimic. Adică cu greu ne-am ridicat în picioare. Stați puțin. Stau, nu plec nicăieri. Păi nu, dacă este să discutăm la suprafață, eram prin 2003. La Lyon și am jucat într-o catedrală. Era catedrală dominicani. Și mi-a zis monahul Dănuț, francezul, cum veți face față la mizeriile care vin de la noi? Și am zis, părinte, le curățăm pe ale noastre și până vă dăm o mână de ajutor și vouă. Și? S-a întâmplat asta? Se întâmplă, pentru că poporul român plecând în lume, eu am fost în diasporă și am văzut, nu vine să cred, în Irlanda, cum au făcut aia dintr-o magazie nenorocită, mâncată de șobolani în biserică, și venise primarul de la Dublin. It's interesting here, I never saw this. Era așa. Iar seara, când m-au chemat să beau o bere, era să beau cu Sfântul Apostol Pavel, că ăia băgaseră clubul într-o biserică și nu scoseseră statuile. Și atunci poporul român are o mișcare tainică. La suprafață e cam bazmă care mi-a zis, e neputincios, ia totul ăsta. Pe ce mi-a zis unul, v-am dat cartea aceasta, omul liber. Zic, doamne, nu sunt pragmatic. Dar când vine mântuirea? Vine mai la ora... Mai pe seară. Te vedeți? Deci vine la ora 2. Este singura energie morală care rejectează mizeria din jur. Altfel suntem contaminați. Gândiți-vă că în plină catastrofă, nu? Poporul ăsta amărât, marginal al Europei și blamat, și-a dat din bucata lui de pâine ucrainianului. Și-a dat dovadă de ospitalitate incredibilă, fără să-i spună cineva. Nu numai ospitalitate, e altceva aici. De un creștinism, de milă, a șters totul, toate resentimentele. Păi poporul ăsta român bajocorit este model european. Restul a închis granițele. Nu și-a calculat nimic românul nostru. Și atunci aveți această taină cum se manifestă acum și aici. Ăia nu observ. Domnul Marius, știți cu ce seamănă pentru mine lumea occidentală de acum, nu Occidentul în general, care a dus cultură? Știți că roboții au două lucruri. Au o lipsă de sentiment și având mâinile proteze,
protetice se numesc, n-au simțul tactil. Așa e Occidentul astăzi? Da, ei n-au simțul tactil. Dacă dați noroc cu un robot, el neavând feedback, vă rupe mâna. El dacă pune pe pahar, îl face praf. El nu pipăie poporul ăsta. Și zicea Eminescu, zice că nu poți să te uiți la România cu la țara românească cu ochiul împătrânit de Bizanț. Cu ce uitoiți, mă? El te rupe. El este robotizat pe o ideologie stupidă, pornografică, care vine și face așa. El nu simte că aici este o graniță invizibilă, nu numai la noi. Pentru care popor, eu ducându-mă cu trăștuța mea de step și de pe în vreo 40 de state la lume, am simțit acest lucru, aceste granițe invizibile sufletești pe care nu-i bine să le calci în picioare. Am jucat în Israel, am jucat în China. Să vedeți, în China este un strat așa comunist, atât este. Și este țăranul care, cum să zic, vorbește cu tine parcă de mii de ani. În Coreea de Nord, Dumnezeule, lumea aia oprimată, știi ce suflete am găsit? Erau contorsionate așa și pe dedesubt când s-a spart poșghița aia. O umanitate care, cum să zic, era strânsă și este strânsă în continuare. Ideologiile, ce vor ăștia că vin peste noi acum? O armată globalistă, criminală, care vrea să se căstuiască și să îl smulgă pe Dumnezeu din inima omului și în inima, să zicem așa, a bietului român. Iar românul nu se lasă. Dacă cum să zic, acest fel de ideologie ar fi avut efect asupra poporului român, noi nici nu ne uităm la ucrainieni. Vreau să-mi văd de treaba mea. Adică ăsta ar fi fost efectul. Sigur. Și ăsta, efectul a fost al bisericii. Este biserica lucrează în veșnicie. Știți, când intri într-o biserică, m-au pus unii, domnule, să vorbesc despre îngeri. Și zic, da, dar puteți vorbi într-un mol? Și aia, ai naibii. Da, domnule. Acum vreo 10 ani. Aia cu cârnatul, cu tot ce-am să zic. Zic, bă, fraților! Am zis la microfon. Petrețuțea a spus, nici nu știu de Petrețuțea, că în biserică afla că e om. Voi ce ați afla, bă, că sunteți în mol? Și s-a oprit. Și am avut în 10 minute vreo 300 de inși. Și le vorbeam despre acest lucru, cum să zic, al nostru, sufletesc. N-ați văzut că, iar trecem la Trinitatea asta acum, românul știe în esența lui că Iisus a vorbit cu inima lui. Cine vorbește cu inima unui popor acum? Loialitățile sunt numai naționale, restul sunt contracte. Istoria se face pe contracte. Ce vedeți în jur, noi deja suntem un culoar al unor mari imperii, unde trebuie să fim jucați la zaruri și cu toate acestea poporul ăsta i-a lăsat să joace la zaruri. Vorba lui Einstein, Dumnezeu nu joacă la zaruri. O să vedeți și cum vom ieși. Am observat cu oamenii care discutam despre conflictul ăsta de acum, un soi de cumințenie și de înțelepciune de popor vechi. De popor vechi care nu se repede ca guștele ăștia care acum la televizor dau calificative. Dau... Nu, deci dracii sunt la Bruxelles. Dacă este să o catalogăm așa și mâine să apară în presă, Dan Puric a spus că dracii sunt la Bruxelles, e bine, dar eu zic dracii sunt peste tot. Era părintele Sofie. Nu, dracii care vor să ne coordoneze sunt la Bruxelles. Nu, acolo că sunt și belgieni, oameni de treabă extraordinar. În ideologia care vine acolo. Ăla este un, cum să zic, un iad care fabrică niște ideologii în astea. Păi, dumneavoastră mi-ați vorbit atât de frumos despre mama dumneavoastră înainte. M-a impresionat. De ce nu mi-ați vorbit de părinte doi? Păi nu, am zis că e și tata pe acolo, dar mama e mama. Aha. Păi vedeți? Atunci, vorbiți-i mamei, dragul meu părinte doi, ce-ți dorește? Că părintele unu își dorește de Ne-am propus ca prima temă să vorbim despre război. Am vorbit. Aproape. Mai avem un sfert de oră, adică trece foarte repede aici. Da. Uite, o să-l rog pe Dan Puric ca să nu-l mai întrerup. Da, mă puteți să întrerupe. Vorba nu sunt genul, nu sunt genul. Nu mi-e frică de întrerupere. Sunt acuzat tot timpul de asta și atunci încerc să mă profilez. Aveți un temperament din ăsta mai... Vorbim foarte serios. V-aș ruga în câte minute veți, în 5 minute, în 10 minute. Să vă gândiți că sunteți pe scena unui teatru, nu online, cu o sală plină, sala mare a Teatrului Național București, și oamenii vin să afle de la Dan Puric ce crede el despre războiul din Ucraina.
Da, adică nu le-aș spune nimic, pentru că ar fi o părere în plus. Le-aș vorbi ce cred eu despre poporul român față de război. Și cred că își păstrează înțelepciunea, în primul rând credința, dragostea de semen. Atât. Atunci întrebarea ar fi pentru un alt început de conferință în fața unui public numeros. Ce înseamnă războiul ăsta pentru Europa și pentru lume? Ce înseamnă pentru artistul Dan Puric? Știți cum e acum, că nu poți, artistul din mine nu stă singur. Mai locuiește cu cineva? Da, locuiește cu conștiința. Așa mi-a zis mie cineva la Botoșani. Băi, Dănuț Eminescu a fost și poet și m-a revoltat. Păi cum? Păi da, că înainte de toate a fost o conștiință. E dureros, este cumplit de dureros să vezi că secolul 21 a debutat cu asemenea catastrofă umană și că a fost provocată din timp. Știți, vreascurile care ard acum sunt adunate de mult. Specia. Zicea Tolstoi, specia mă învață să te calc în picioare. Noroc cu învățătura aia creștină. Când m-am întâlnit cu un rus și am spus, bă, sunteți la mijloc. Nu acum, mai înainte. Sunteți ca Tolstoi în fața zidului Kremlinului. Bătrânul Tolstoi trebuia un cerșetor. Și a băgat mâna în pungă să-i dea o... Santinela, afară! Și Tolstoi i-a zis santinelei, dar tu n-ai citit Evanghelia? Și s-a derutat puțin, după care și-a venit și a zis, dar tu n-ai citit regulamentul? Despre asta este vorba. Să mai fiți atent la ceva, domnul Marius. Fondul de încredere al omenirii a fost distrus. De exemplu, la noi, în pandemie, aroganța celor care au fost la conducere, indiferența, a dus la o distrugere a fondului de încredere. Iar fără... Lipsa de empatie. Stați puțin. Fără încredere nu se poate construi nimic. Vreți să vă fac diferența ce înseamnă fond de încredere? Cu flăcăul ăsta care pleca pe la schi sau pe la golf, pe front, acolo, pe linia întâi, sau în spitale, cu bolnavi, cu tifos exantematic, cu febră tifoidă, răniți, era Regina Maria. Și nu suporta mănuși de cauciuc. Și a zis, nu pot să mângâi soldatul. Fondul de încredere, când ăla venea pe Regina Maria cu principesa Ileana, care avea 5 anișori, și ăla bolnav de tifos și vedea că nu-i frică majestății sale, fondul de încredere crea o contaminare. Acolo era notara care îmbărbăta. Era Marioara Ventura, care își închisese contractul la Comedia Franceză. Era George Ienescu, care le cânta, vă dați seama. Era Constantin Tănase, care era tânăr. Și atunci aveți că fondul de încredere, țăranul ăla care era muribund, era așa. Știți, am citit o chestie a lui Marioara Ventura extraordinară. Ea era româncă și evreică. Româncă evreică era originea. O femeie extraordinară. La Comedia Franceză și a zis, dar la un moment dat, o întreabă Ioan Masov, doamnă Marioara Ventura, că a jucat mult în franceză, n-ați uitat limba română? Răspuns. Mi-au adus o aminte țăranii în spital. Țărani. El a descoperit pe vrac. Și atunci vezi o legătură. Dacă acum, pe fondul acesta de pandemie, ce a fost catastrofa aceasta, se crea o asemenea legătură. Poporul român avea încredere. În cine să aibă încredere? În cine să aibă încredere? Aia care a dat ordin de la mall-ul ăla de la Bruxelles, care vin cu mâna de robot și ștrangulează, poate să ștranguleze orice cultură. Era Claude Lévi-Strauss, mare antropolog, și după ce au făcut pe negri praf, a zis, cultura afroamericană. Da, dar la început i-a făcut praf. Poate o să zic că și cultura românească după 50 de ani, după ce ne fac praf. Ei, nu, de pe acum eu răspund, pe aici nu se trece. Nu mai trebuie să avem păreri, domnule Marius, trebuie să avem atitudini. Eu ceea ce vreau să fac, cum v-am zis atunci, ca Gugu Constantinescu, prin vibrație. Să vibrăm unul de la altul, să facem o solidaritate de însănătoșire sufletească. Pentru că ceea ce urmează este o molimă bine programată. Este un război multipolar. Cine a programat molima asta? Păi cei care vor să domine lumea, să transforme omul. Cei care au creat... Și de ce să facă asta? Păi... Sunt interese comerciale? Stați. E ca în Matrix să toți oamenii să fie controlați? Să vă dau un răspuns.
Ceea ce spuneți dumneavoastră este foarte just, dar sunt veriști de gradul 2, 3. Ei vor să substituie pe Dumnezeu. Și gândul lui Lucifer este să facă ce face Dumnezeu. Iar țăranul român a zis așa, bă, a făcut Dumnezeu vioară, a vrut să facă și el, dar nu cânta. Și l-a rugat pe Dumnezeu. A vrut să facă o casă, n-avea geamuri. El vrea să protezeze, să dubleze creația. Omul nou pe care, dumneavoastră sunteți mai tânăr decât mine, dar tot timpul în perioada comunistă l-am auzit că vor să facă omul nou și a ieșit un om mutilat. Omul nou, au trebuit să omoare, ci că sunt 60 de milioane de oameni nevinovați care au murit, numai ca să facă omul nou. Și acum vor să facă trans-om. Aceeași demență a omului, aceeași satanizare a omului fără Dumnezeu. Asta este, dacă stați de vorbă... Globalizarea? Globalizarea, da, este o satanizare cumplită, e o continuare, este virus versatil. Comunismul s-a terminat, este un virus ideologic și vine în partea asta. Democrat, epodrat, grija față de om, drepturi, inflații, de drepturi, drepturi, drepturi și a dispărut omul. Și când a dat înapoi Gheorg Lucaci și Antonio Gramsci, a zis, nu mai începem cu masele. Nu, cu individul. Traducem termeni economici în termeni culturali. Hai prin universități, hai să intrăm în educație. În 1809 a fost o carte superbă, uriașă, Le Martyr al lui René de Chateaubriand. O carte despre doi creștini care, nu știu ce, foarte prost în timpul Imperiului Roman. Asta este genial, așa ce film. Și la un moment dat, vezi că romanul se întrerupe și Satana, stăpânul Întunericului, a făcut un summit. Nu știu dacă era la Bruxelles, la Washington, nu știu. Era un summit, subteran. Și zice, ce ne facem? Exact acum. Ce ne facem? I-a chemat pe toți aia, toți diavolii. Ce ne facem? Creștinul se jerfește și pune credința mai presus de viață. Se crucifică. Ce ne facem? În mâna? Tu cine ești? Îi voi trage prin sabie și prin foc, stăpâne al Întunericului. Cine ești? Sunt demonul omuciderii. Aplauze, după care altul cu părul alb. În franceză îmi place cum spunea, la fos sages, înțelepciunea falsă. Stăpâne al Întunericului, eu n-am să-i ucid. Eu am să-i conving. Tu cine ești? Sunt demonul rațiunii. După care a venit unul cu plete, că am văzut oameni afișe pe la arenele romane, toate întunecate. Tu cine ești? Eu nici nu-i ucid, nici nu-i conving. Îi nec în beznă demonul patimii. Atunci s-au dezlănțuit. 1809. Gândiți-vă că prima repetiție a fost în 1789, Revoluția franceză, până la Revoluția bolșevică. Au murit. Nu sunt 60 de milioane, se pare că sunt 350 de milioane de oameni vinovați. Demonul rațiunii. Dacă luați acum ce vorbeam despre tineri și mi-ați spus foarte bine că un procent foarte bun excepțional, dar restul sunt convinși. Restul se duc la muzică din asta, nu muzică, zgomot satanic, își trag pânări, pasta, săraci, ții milă de ei. Îi fac eu. Adică, cum se zic, demonul tehnologiei fără de Dumnezeu. Pe poți să o iei, de exemplu, ce vorbesc de chestia asta, segmentarea genetică, reeditarea genomului și a genii, da, a genomului. Domnule, pentru medicină este un lucru extraordinar, nu poți să o iei împotrivă, pentru că acolo se face chirurgie genetică. Da, dar pe partea altă, ce am putea face noi ca să schimbăm natura umană? S-a făcut un moratoriu din 2000, de când s-a descoperit cu Charpentier și cealaltă, am uitat, secvenționarea aia, să-l tai așa gena, țic, și să-l determine. Domnul moratoriu, nu vor să-l păstreze, vor să facă oameni de laborator, iară vor să facă omul. Și băbuța mea din biserică zice, Doamne, iartă-i. Ea știe că lucrarea lui Dumnezeu nu poate să fie mistuită. Și în taină este extraordinar omul care mărturisește în taină, în viața de zi cu zi, nu poți să-l manipulezi. Nu e de aparat să fac eu acum 5.000 de mătăniți să merg până la... nu! Ăla îl vezi, de exemplu, în pandemie. N-au fost spulberați cei care au credință. Păi cum? Țăranul român știe că și-a bătut joc. Nu vedeți că acum mai vânează că au luat vaccinuri, că și-a bătut joc de poporul român. Și, poporul român nu este un popor resentimentar, dar știe. Nu pactizezi cu ăștia.
Ăștia trebuie să iasă din istorie. Iar ăștia care vin de deasupra noastră trebuie ținuți la granițele sufletești. Eu într-una din cărți am zis că m-am întâlnit cu un țăran care de la coastă și zic așa, șu, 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 și m-am zis să intru. Zic, să trăiți. Doamne ajută. Bre! Ce facem, bre? Le dăm Roșia Montana? Am zis că m-am uitat după așa, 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 zic, le-o dăm, bă, băiete, că săraci au nevoie. Roșia Montana le dă, dar Dumnezeu dă troița aia, credință, icoana aia pe care o sărută. Cu asta ne-am ținut. Cu asta pare paradoxal. Un popor, cum să zic, rămas, nu vedeți că am zis că ortodoxia e primitivă, pe asta ne-am ținut. Eu am văzut, am fost invitat la Caransebeș, la muzeul episcopiei de acolo, unde este preasfinția sa lui Cel Mic, o bijuterie. Știți ce am văzut? Era Transilvania, care era atât de Habsburgi, de unguri, de tot ce vrea România, și pe dedesubt, pe dedesubt imperiu, erau eparhii ortodoxe, greco-catolice, catolice, era Dumnezeu pe dedesubt. Deci toată România mare, pe dedesubt, noi acum pe dedesubt mergem, că ăștia ori să ne împartă, ne n-ați văzut că acum s-a votat să nu mai fie cu dreptul de veto, să suveranitatea să nu mai existe. Păi ce zic marxiștii? Și națiunea și sexul nu e un dat, e un construct. Dumneavoastră trebuie să vă uitați de seara în oglindă să ziceți, bă, sunt bărbat sau sunt? E un construct. N-am întrebări de genul ăsta. Nu, știu, dar ei ni ne pun. Era unul de la BBC, mai smecher așa, școlit și s-a dus, am fost și în Australia, am jucat vreo 3 săptămâni, și l-a întrebat pe un șef de trib, a zis, what is your job? Care e profesia ta? Și bătrânul șef de trib a zis, my job is to remind you. Profesia mea este să-ți aduc aminte. Cine pe cine privește? Una antropologă prin 48, prin America, făcea experiențe și a zis, iasă un român nenorocit din Detroit și a tot o revistă, gen Tabu. Nu, țăranul, 400 de rețete de a cuceri o femeie. Și a zis, ce mărere aveți? Și a uitat așa și s-a uitat la ea și a zis, bă, dar mult timp voia. Deci, m-ați înțeles? Eu forță. Încerc să înțeleg, dacă aș putea să le înțeleg pe toate. Păi nu, că singur. Sufletește, cum să zic, tot pe linia asta sunteți. Numai că vă împinge mâna de jurnalist să mă fugăriți când vine mântuirea. Le spun întâi ce le-am spus celor de la Chișinău. Erau un liceu întreg, un liceu, o casă de liceu. Le-am pus o piesă. Asta pe YouTube o găsiți, rugul a prins cei care au murit acolo, documente reale, erau tulburătoare. Plângea și aparatul de radio și boxele. Și eu, pe mobil și la sfârșit le-am zis, bă, zic, îmi pare rău că v-am deranjat. Și una chiar s-a sculat și a zis, dar chiar nu ne interesează. Și atunci o basară aveam că n-am suit niciodată în viața mea, de vreo 50 de ani din spatele clasei, a zis, draga mea, o să te intereseze când o să-ți trimită coșciugul de aluminiu în care se află corpul logodnicului tău din Afganistan. Atunci o să te intereseze. Ce o să le spun mai mult? Știți că dacă ne luăm așa, Iisus și proporțion gardei, eu sunt un puric, o bucată de praf. Nu sunt în neac oricine. La un moment dat i-a zis un apostol și a zis, nu sunt dintre oile mele. Păi da, dar nu știți, așa cum spuneați, că am fost, nu sunt oile dumneavoastră. V-am spus, în situația asta se va face separarea. În primul rând, cred că vor pleca. Dar care e primul lucru pe care l-ați spune? Cel pentru care ați pleda, ați argumenta? Care ar fi propoziția inițială, inițiatică? Adică, da, dați-mi termenul corect a ecuației. Ei să știe cine sunt eu, deci n-ar veni. Nu. Decât forțați. Nu, să nu știe. Să nu știe. Ceea ce e greu, să nu știe că se uită pe YouTube în timpul ăla și zice asta, Dan Puric este fanatic religios și naționalist, e pro-putinist, este toate porcările le află. Bun, că și ăla de clasa. Bun, dar să zice. Nu, să nu știe nimic din ce se spune. E o distopie ce îmi spuneți. E adevărat. Dar, propune un exercițiu ăsta. Nu, acum știu ce vreți să spuneți. Ce aș spune? Mai devreme sau mai târziu, cred că le-aș spune, aș începe cu lucruri foarte simple. L-am întrebat pe un pușt de genul acesta, cred că 14 ani, 15 ani, eram într-o conferință la Alexandria,
Dar despre principatul, uite, și nu știu ce mai vreau să întreb. Zic, la tine cine este părinte 2? Domnul Marius Tucă, copilașul a făcut așa. A intrat într-o derută și a zis, mama? Zic, dar de ce îi zici doi? Că ea când te naște poate să moară, ea te crește. Atât. În el a rămas această întrebare. În psihologie se numește ascultarea târzie. Dacă mă duceam acum 10 ani în Alexandria, copilașul acela, dacă punem întrebarea asta, m-a luat dement. Între timp a intrat microbul, a intrat virusul. Este ca și cum l-ai luat pe un om cu COVID, cu o stare dificilă și îl pui, zici, nu vrei 100 metri garduri. Trebuie avut foarte multă milă de ei. Trebuie luați. Știți că Sfântul Apostol Pavel s-a dus la Corinteni, era un fel de Las Vegas și era un proxenetism acolo și a zis, fiți atent, a zis, ticăloșilor, nenorociților, nu, a zis, ce diplomație, domnule apostolică, e bine ce faceți, dar, și de la dar, știți ce greu este să iei un copilaș din parc care se uită pe mobil, mămica cu copilul de 3 luni, are și un mobil aici, electrocutează creierul copilașului, cei doi copii acolo și ăla din cărucior are și el o tabletă și tatăl are mobil, numai câinele este fără mobil. Știți ce greu este să-l iei de acolo și să zici, uite un fir de iarmă, hai să-ți arăt ceva. Știți că sunt aproape ecranați, ceea ce mi-a spus este o operă, cum să zic, atât de dificilă, care nu se poate face, să zici, o oră conferință. Trebuie să stai printre ei, să ai grijă ca de, cum să zic, infirm sufletești. Eu lucrez, am lucrat cu actori, am făcut trupe din astea internaționale, dar în ultima perioadă nu prea mai e cu cine să lucrez, că sunt ăștia fără vocație. Unde mergem? Acolo? Cât luăm? Cât lucrăm? Ei cred pe workshop-uri. Bă, nu se face pe workshop-uri, mă. Aici a ajuns teatru în România? Nu, numai la noi. Păi știți când cade o civilizație? Primul simptom? Că nu mai are credință. Da, dar apar simptomele ca la boli. Nu e asimptomatic. Imperiul Roman s-a distrus când maturanele au devenit curtezane, deci femeile, mamele, au început proxenetismul în timpul familiei și arta a decăzut. Uitați-vă în România ce se premiază la film, la teatru, ce se cultivă, ce se cultivă prin teatru. Este prima formă de cădere totală. E o civilizație care se surpă, domnul Marius. Iar noi, ori ajungem ca ultimii mohicani, s-ar putea să am văzut la știri, pe Active News, că s-a descoperit un oraș subteran undeva în Turcia, în catacombe, unde se pare că au stat vreo 1600 de inși în vremea persecuției. Așa vom sta. Catacombe, ajungem suflete, în catacombe? Da, suflet, deja suntem în catacombe, suflete. Să nu vedeți că ți-e frică să zici că ești creștin, ți-e frică să zici că îți iubești țara, ți-e frică că îți iubești familia, ți-e frică să spui că există mamă. Păi, da, dar catacombele nu rimează deloc cu faptul că spuneați mai devreme că trebuie să avem atitudine. Da, dar să știți că în creștinism au fost catacombe și la suprafață martiri. N-au stat, îi duceau, că nu poți să sacrifici o familie, nu poți să sacrifici un copil. Dar la un moment dat există momentul acela al mărturisirii în care nu mai ești tu. În pușcările comuniste... Știți că când a discutat Churchill cu Stalin, Stalin a întrebat foarte pragmatic ce facem cu România. Și foarte pragmatic a răspuns, hai să nu ne împiedicăm de nimicuri. Nimicurile au costat vreo 200.000 de martiri în închisori pe care ăștia nici măcar nu le trec în program. Și de ce nu avem un erou al martirilor, un erou, un cult al martirilor, al eroilor? Îl avem. E subteran. Vă spun eu că este. De ce să fie subteran când e vorba despre... Nu e voie. A, nu avem voie nici asta. Nu avem voie. Păi după 90 puteam să facem asta, nu? Nu, nu, nu s-a putut face. După 90, biserica a fost înconjurată foarte subtil, manualele s-au transformat, au fost scoase momente din istorie, s-a făcut o istorie alternativă și nu s-au făcut, de exemplu, găsiți, nu-l găsiți pe Petre Țuța, pe Constantin Noica, pe Valiul Gafencu, pe Vișovan, pe Petre Țuța, nu găsiți. Găsiți o fată de la ProTV și un coleg de noastră jurnalist, că ei au făcut România. Nu cei care au ars, cei care s-au, și-au dat viața pentru țara aceasta. Nu o să-i găsiți, pentru că
Uitarea e foarte importantă. Un coleg de-al nostru francez, am mai chiar francez, a găsit un termen foarte bun. Memoricid. Distrugerea memoriei. Dacă eu nu mai știu, n-am acasă unde să mă întorc. Eu am mai zis, domnule, duceți-vă la cimitir și aprindeți lumânare la Părinte 1, Părinte 2. Nu vedeți că este o catastrofă diabolică? Și atunci, care, deci, îți faci o cruce, zici, Dumnezeu să iertă. Odată cu războiul din Ucraina, nu mai există Părinte 1, 2, există mame cu copii, păi vedeți, care fug din calea războiului, și nu există replică, cu tați care merg la război. Păi nu există replică mai tragică pe care Dumnezeu le dă și ăștia nu țin cont, în timp ce acolo mamele mor, copiii mor, părinții sunt în război, ăștia merg în continuare cu ideologia aici, în graniță, în buză, vin peste noi. Nu vedeți că vor să fac o chestie ca schizoidă. Tutunul dăunează graftă sănătății și acolo Kent, fumați-l. Și România este un teatru de război tragic de mult, în care vor să ne ocupe sufletele. Granițele sufletești trebuie cucerite în România, acum, mai nou. Pământul sufletesc trebuie făcut praf, humusul ăsta. Zicea, nu vedeți că ei ne dezrădăcinează? Zicea Horia Stamatu, mare poet al exilului, bă, ăștia ne dezrădăcinează. Trebuie să ne reînrădăcinăm în cultura, în ogor și în cer. Dar dacă nu ne reînrădăcinăm în cer, când Dumnezeu, alea două sunt inutile. Alea două sunt inutile. Trebuie să ne reînrădăcinăm. Efortul nostru, și să zicem, uite al meu, că mă chinui, cum să zic, între chilimele, să spun lucrul ăsta, să nu cedez. Pentru că n-am cum să cedez. Din neam nu am cum să cedez. Din popor român nu am cum să cedez în fața unor asemenea atrocități și, cum să zic, pestilențiale, n-ai patologii. Nu ai cum să cedezi. Credeți că va rămâne mâine, poi mine o să trec și eu la Domnul sub pământ acolo. Dar ceva, ceva rămâne. Să știți că omul nu e numai o ființă istorică. De când a apărut biserica, este o ființă liturgică. Iar ființa liturgică nu are terenul ireversibil. Ce a spus Adinaur? Istoria este ireversibilă. Da, dar ființa liturgică este reversibilă. Nu vedeți că din Ucraina se întorc mamele, tații, copii, poate și mamele soldaților ruși, sunt mame. În Irak, când am văzut o fotografie cu Ali, 12 ani, nu mai avea brațe, era așa, și jos scria accidente colaterale. Am o verișoară victime colaterale. Da, da, și o verișoară de-a mea de 94 de ani mi-a zis cât s-a chinuit mama lui să-l crească. El era victimă colaterală. Secolul 21 va fi religios sau nu va fi deloc? Asta e al lui Marlo. S-a gândit și el pe ultima sută de metri să spună ceva. Poporul român n-are nevoie de asemenea profeții. El știe că și secolul 21 și secolul 22 și celelalte aparțin lui Dumnezeu. Restul sunt mutilări. Are poporul român sfinți? Enorm de mulți. Și necunoscuți. Necunoscuți. Să știți, zona asta de isihazm, pe Paisie Velimirovici a învățat rugăciunea inimii, nu la Atos, la Poiana Mărului, la Buzău, la Părintele Vasile, și pe urmă s-a dus la Atos și pe urmă s-a dus și a reformat monahismul. Era acolo Părintele Gheorghe, zice, George Racoveanu scrie despre el, îi se așezau vrăbiuțele. Ați văzut, la țară, că vrăbiuțele sunt cele mai sperioase. Vă dați seama cât de sfânt trebuie să fii. Să stea vrăbiuțele pe umeri. Am cunoscut o maică care mi-a spus că citeam o carte de rugăciuni și a dat o vrăbiuță. Și nu știam ce să fac, că trebuia să-mi termin rugăciunea. Că dacă dădeam pagina, se speria. Și că exact când am ajuns la ultimul cuvânt, vrăbiuța a zburat pe umăr. Și acum, de ce vă spun cu Părintele Gheorghe, cu vrăbiuțe, că îl duceau vrăbiuțele, asta este sfințirea poporului român, până la biserică. Făcea liturghia și îl lua înapoi și îl ducea până la bordei. În clipa în care a murit, au vrut să-l îngroape. Și vrăbile au venit și nu lăsau pământul să aștearnă. Au trebuit să-l mute în altă parte. Pe vrăbile alea înseamnă toată credința poporului român, să nu se pună pământ. Făceau așa. Așa trebuie să facem noi creștinii, până la sfârșit. Să nu se pună pământ pe noi.